Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, iar dacă ai intrat pe acest videoclip, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Să vedem așadar care sunt mesajele pentru tine. Să vedem pe dragoste, bani și surpriză pentru următoarele 24 de ore din momentul în care vezi această citire. Hai să vedem așadar ce urmează. Avem asul de cupe, nebunul, steaua. Se pare că cineva are o dorință foarte mare de libertate. Văd aici o conexiune pentru unii cu zodia vărsător foarte puternică. Noi activități pe care vreți să le faceți, noi emoții, noi sentimente pe care le trăiți. Văd aici o veste de pace pe care ai primit-o sau pe care urmează să o primești, un loc nou în care vrei să mergi, dar de asemenea văd și faptul că apare o speranță foarte mare aici legată de dragoste. Deci o decizie, uite, pe care ai luat-o sau o decizie pe care cineva a luat-o privind un conflict, privind gelozia, privind singurătatea. Și uite, văd aici un mesaj pe care îl primești. De asemenea, văd o reacție neașteptată pe care cineva a avut-o privind o interacțiune în mediul online. Un mesaj pe care l-ai primit sau pe care, așa cum am spus, urmează să-l primești. Însă văd foarte multă energie bună până acum. 4 de monede. Văd aici stagnare, așteptare. Văd o persoană puțin posesivă și văd faptul că cineva își dorește o relație foarte stabilă, o relație sigură. Mai văd și faptul că liniștea și pacea ta sunt foarte importante în momentul de față și ai luat o decizie tocmai pentru a face ceva în acest sens. Mai văd o relație în care nu prea mai există atracție, în schimb există obișnuință și fie tu, fie cealaltă persoană nu vrea să renunțe. Dacă ești o persoană singură, văd că ești foarte sigur pe tine, poate ești puțin încăpățânat sau vrei ceva sigur și atunci normal să ai pretenții. Ce anume se întâmplă? 4 de spade, o întâlnire relaxantă pentru unii dintre voi, poate să fie și o pauză într-o relație, o mini-vacanță pe care o aștepți sau poate să fie vorba pentru unii de o discuție pe care o veți avea cu persoana iubită. Văd aici pe cineva care se gândește serios să ia o decizie. Opt de spade, da, uite, poate să fie un blocaj aici care apare. Cineva se simte blocat dintr-un anumit punct de vedere. Văd o persoană care suferă, cuiva căruia este teamă privind această pauză, privind această lipsă de comunicare. Au sărit multe cărți. Cineva nu poate să treacă peste ceva din trecut, da? Cineva a făcut aici niște lucruri și acum va culege consecințele, da? Fie pozitive, fie mai puțin pozitive. Mai departe. O conexiune văd cu o zodie de foc, leu, berbec, săgetător. Cineva văd că așteaptă aici să îi scrii sau cineva așteaptă să te revadă. Și mai văd o persoană care va renunța la o întâlnire sau va renunța la o relație. Poate să fie chiar o relație serioasă, poate un drum, fie ca să vină către tine, fie pentru a-și îndeplini un anumit scop. Unii chiar vă gândiți serios să renunțați la acest rege de bâte și aici discutăm despre o persoană căreia îi place să trăiască viața din plin, îi place să călătorească, să se bucure de anumite lucruri. Cavalerul de cupe. Uite, cineva vine către tine cu o ofertă de dragoste, cu o propunere. Poate tu faci o propunere unei persoane. Și aici văd că cineva va avea de luat o decizie.
Poate să fie vorba și despre faptul că cineva va evita să vadă problema dintr-o relație și pur și simplu va încerca, da, să trăiască momentul. Poate să fie vorba despre un compromis sau despre o întâlnire în care pe de o parte lucrurile vor merge bine, pe de altă parte nu vor merge bine. Ce vine cavalerul ăsta de cupe? Cavalerul de cupe vine cu o propunere către tine și anume fie să renunți la un ideal pe care tu îl ai, fie vine cu o veste și îți spune că a renunțat la o activitate în familie sau o activitate legată de un grup de oameni. Și văd aici ceva ce nu convine în legătură cu o rivală pentru unii dintre voi. Sau ceva ce, uite, poate să rupă destul de mult pasiunea. Da? Dintre voi doi. Și poate e ceva legat de un adolescent sau de o persoană mai tânără. Aici mai văd faptul că poți să cunoști pe cineva sau poți să intri în contact cu o persoană foarte rapid care să-ți schimbe destul de mult perspectiva asupra lucrurilor. Îngerii romantici spun că această persoană poate să fie cea aleasă și că deja ai întâlnit. Da, dar eu totuși văd durere, văd tristețe pentru unii, nu înțeleg. Dar uite, cineva trebuie să renunțe la control, cineva trebuie să renunțe să mai controleze situația asta și să lasă totul să curgă într-un mod natural. Deci asta e problema. Și e ceva legat de viitorul acestei relații, fie că discutăm despre faptul că vă doriți o căsnicie cu această persoană sau vă doriți ceva serios. Poate chiar este vorba despre o persoană care se află într-un alt angajament, da? Și care trebuie să se elibereze, care este sub un control. Hai să vedem mai departe. Aici avem 8 de cupe. Văd aici faptul că te gândești să abandonezi un anumit proiect sau chiar te gândești să faci niște schimbări din punct de vedere profesional. Cu siguranță vrei să te îndrepți către un drum mai drag sufletului tău, niște cheltuieli pe care le amâni sau ceva ce lași în urmă. Aici avem regele de monede, o conexiune cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Văd că pentru tine urmează o perioadă de muncă, urmează o perioadă în care vrei să trăiești probabil și o viață simplă. Văd un mediu rural în care vrei tu să mergi, dar văd și o decizie importantă pe care o iei privind un loc de muncă sau privind banii. E ca și cum nu mai dai comandă de mâncare, îți faci tu singur sau singură. Regina de spade, o conexiune cu o zodie de aer, din nou, Gemeni, Balanță, Vărsător. Deci aici se ia o decizie foarte importantă, foarte, foarte importantă. Unii vă dați seama că e cazul să puneți în practică ceva anume. Și uite, se întâmplă ceva pe neașteptate, printr-un mesaj pe care îl primești, printr-o bucurie pe care o ai, printr-un mesaj, da? Hai să vedem ce spune oracolul pentru tine. Oracolul vorbește despre stabilitate, deci tu îți dorești mai multă siguranță, fie financiară, fie în general vorbind, și văd aici că vei avea parte de o colaborare cu cineva sau vei reuși să primești un ajutor de la o persoană foarte muncitoare, o persoană sigură pe ea, care ți este alături. Poate să fie vorba despre o pasiune pe care o ai tu și în privința căreia văd aici că vrei să lucrezi. Poate vrei să-ți cumperi ceva și aici uite că vei primi ajutor din partea unei persoane, fie un împrumut, fie pentru alții o promisiune cum că acest ajutor va veni. Să vedem surpriza în ce context. 5 de cupe. Uite, surpriza eu simt aici că are legătură cu dragostea, că mi-a ieșit 5 de cupe. Surpriza ține de situația aceasta
care ție nu-ți place, surpriza ține de niște regrete pe care tu le ai. Și despre ce e vorba? Regina de spade. O legătură cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Surpriza ține de faptul că ceva se clarifică aici. Regina de spade vine cu o decizie radicală. Unii puteți avea legătură cu o instituție publică. O persoană rece, detașată, singură, da? Și e ceva legat de o familie sau de un grup mai mare de oameni. O sumă mai mare de bani. Pajul de monede. Deci e clar, vorba aici despre un câștig financiar. Sau despre faptul că cineva aici va lua o decizie privind o casă, privind o sumă de bani, poate chiar ceva legat de un copil, pentru unii justiția, deci o legătură cu zodia Balanță, din nou zodie de aer. Deci, dragilor, aici e clar că se ia o decizie. Da? În privința acestei situații în care voi tot aveți regrete, și e ceva ce o să vă agite în acest nou drum, în acest nou început pe care voi vi-l doriți foarte mult. Ce e cu justiția? Justiția are legătură cu o decizie în privința unei situații care a apăsat foarte greu, fie relația, fie situația în care te afli. Și văd aici o decizie oficială care se va lua după mult timp, văd eu, după foarte mult timp. Și o dorință, uite, care devine realitate. Eu văd pentru tine abundență, văd lucruri noi care se întâmplă, lucruri benefice. Hai să vedem. Wow, surpriza ține de o logodnă, de o relație serioasă, un contract pe care îl semnezi, un alt nivel la care mergi împreună cu această persoană. Cineva care îți va demonstra că are sentimente sincere față de tine. Da? Și uite, văd că surpriza ține și de un moment de deconectare de lume. Deci poate o întâlnire cu persoana iubită sau o întâlnire cu o persoană dragă ție și în care, uite, veți avea niște discuții foarte sincere. Discuții care vă vor ajuta foarte mult. Uite, afli un secret. Sau cineva găsește o soluție privind o oportunitate, privind o casă, privind o schimbare. Cineva găsește cheia și iese din acest blocaj, iese din această închisoare. Și e cu bucurie pentru tine. Uite, se finalizează un ciclu, se finalizează o etapă în care te-ai simțit mințit, trădat, înșelat și se finalizează chestia asta. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție, îți mulțumesc pentru like-uri, pentru comentarii, pentru mesajele frumoase, îți mulțumesc pentru că te-ai abonat acestui canal. Dacă n-ai făcut aceste lucruri, îți mulțumesc în avans pentru că sunt sigură că o vei face și te invit cu drag și la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.